Salutare toată lumea, eu sunt Mare Limitatul și știu că n-am mai postat așa de des. Îmi pare rău, dar n-am să fiu mereu foarte activ. Uneori zic că mă las de YouTube, alteori nu. Chiar nu știu ce să fac. Și știu că am început cam mare, dar am zis să nu vă plictisesc. Și dacă se mai aude câte un zgomot, este fratele meu aici lângă. În acest joc se numește Idle Miner Tycoon. Este gratis, ușor de jucat. Prima dată vă dă cu o singură mină dintre aceasta. Eu am zis, cel mai bun lucru este să upgradați mina, o mină. Aici este nivelul. Este în român în jocul. E bine să-l upgradați la nivelul, după nivelul 100 puteți să mai cumpărați. Uite, după cum vedeți, am nivelul 100, am cumpărat altă mină. Acum aștept să fac și la această mină nivelul 100. După aia să mai cumpăr un puț. Și știu că se aude ciudat puț. Dar așa scrie, după cum vedeți aici. Dacă vă întrebați ce sunt cu acești oameni, aceștia sunt care nu trebuie, de exemplu, dacă îl scot, revocă, trebuie să apăs eu pe mineri. De exemplu, ei nu pleacă, trebuie să apăs eu. Dar cu acest om, îi face pe ei să plece, fără să apăs eu. E ceva de gen automat. Dacă vă uitați în dreapta sus, n-am înțeles încă ce înseamnă AA. Am 1312 cash, vă dă cash zilnic, super cash, pardon. Și dacă vă uitați în stânga sus, aici pasiv cash, adică, de exemplu, eu ies după joc și atunci îmi colectează bani, dar mai puțin ca de obicei. Noi, prima dată, am fost așa de deștept, am apăsat din greșeală. Mamă. Și dacă dați aici la max, adică maximum, vă zice câte nivele să faceți. Mamă, și da, am să pun unul dintre acesta. Și cu atât mai jos, cu atât mai scump. La fel și banii vi dă, colectează mult mai mulți bani. Are tutorial, este în română și am zis să fac o mică serie, că numai acest joc îmi place. Da, și jocul nu are nevoie de Wi-Fi. Și super cash îi puteți cumpăra cu bani reali sau puteți aștepta pentru zi, puteți vă dă, cum să zic eu, per zi, a trecut o zi, vă mai dă încă nu știu cât super cash și vă apare undeva pe aici, unde clicuiesc eu acum, undeva pe acolo vă arată. Este un calendar cu un 14 pe aici pe undeva. Dar aș să vă arate tutorial și sfatul meu pe care vi-l dau este să vă upgradați o mină cum este aici, până la 100. După aia vă luați altă mină. Și cam atât e jocul. Deci cred că putem cumpăra și alte mine. Eu, de exemplu, sunt acum la mina de cărbune. Dar eu vreau să ajung la mina de aur. Dar nu pot. Aici este de rubin. Aici este de diamant, că se vede aici diamant, rubinul, aurul. Și aici, nu știu, trebuie să facem o să vă zic în tutorial. Dar aici este în curând și aici tot așa. Aici nu știu ce fel de mină este. Mi se pare că este de rocă. Nu știu. Dacă mai auziți ceva șotind, e frate meu.
Nu mă lasă în pace. Și vedeți că e destul de scumpă mina. Și eu am 10 mine. Mamă, 239. Na, că o iau pentru voi. Acum trebuie să upgradez și asta. Și mina aceasta. Mina 9 și mina 10. Și am pus numai dintre acestea să mineze repede. Că uitați, liftul vine imediat. Că este la nivelul 257. Mi se pare că la nivelul 300 sunt 2 lifturi. Sau lifte, cum se zice. Dar eu zic că lifturi. La fel și, nu știu cum îi zice, care vă dă cash-ul. Cum se numea? Îmi spuneți voi în comentarii. Și cam atât e joculețul. Nu vreau să fac acum de primul episod foarte, dar foarte mare. Așa că vom încheia aici. Nu ezitați un like, un subscribe. Și dacă doriți inimioară la comentarii, dar nu promit, puneți, după ce v-ați abonat, puneți hashtag subscribe. Și ne auzim data viitoare. La revedere!